ce vârstă de la DPS și un pic ăsta, Legenaci. Sunt în arena 11, scrieți în comentarii și credeți că o să-mi pice. Eu am Mega, Log și Electro Wizard. Hai să vedem ce ne pică. Dar sincer, aș vrea să-mi pice și legendare mai noi, cum ar fi Prințesa, Minerul, Hispania, și le vreau pe toate, dar cel mai puțin vreau pe ăsta, și nici asta, nici Prințesa. Dar restul îmi plac. Și hai să vă arăt și de ce nu. Decul meu, dacă vrea să le ia cineva, nu știu, cam cu decul ăsta, că nu aveam legendare, am crescut mult rău, adică eu folosesc mușchetarea asta așa, din arena 9, dar fără legendare. Nu știu, aveam alte cărți, dar nu mai știu, nu țin minte. Dar toate cărțile astea erau puse în afară de legendare. Am că până la 11. Deci am făcut și 2 arene odată, din arena 8 până la 10. Salut! Ce să zic, și ne vedem cu un nou joc sau clip, cum vreți să zic.